Salut, sunt Gabi și bine ai venit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom face detecția undeva pe câmpul acesta din spatele meu și sperăm noi să găsim cât mai multe semnale interesante. Așa că dacă vrei să vezi ce semnale interesante am putut scoate astăzi din pământ, stai până la finalul videoclipului. De asemenea, dacă îți place genul ăsta de conținut, nu uita să te abonezi la acest canal, să lași un like la fiecare videoclip și să știi că orice comentariu mă motivează foarte, foarte mult. Hai după semnale! Am aici un semnal foarte interesant. Un semnal destul de țipător la 82. Ia să vedem ce poate fi. Aparent l-am scos. Să vedem ce poate fi la semnalul ăsta. E aici. Ia să-l localizez cu pointerul. Oho! Ce-o fi, mă, asta? Un obiect de aluminiu. De fapt, cred că e o monedă de aluminiu, dar e găurită. Ia să o curăț. Bă, ce tare! Da, e o monedă. 1950. Ce monedă o fi și de ce o fi găurită? O fi românească oare? Bă, cât e de tare! Da, Republica Populară România. Se vede și sistema, dar e foarte interesant că e găurită. Cât e de tare! Foarte tare! Să mă curăț puțin, poate are ceva detalii mai multe. 1950. Două găuri. Sincer, n-am idee ce monedă o fi un 15 bani, poate. Dar nu știu dacă erau de aluminiu atunci. Foarte tare. Interesant, prima monedă pe ziua de azi. Continuăm detecția și sperăm noi să găsim mult mai multe semnale interesante. Ia auzi aici semnalul ăsta. 77 și la suprafață. E la suprafață. Dar ce-o fi? Sună așa, conservă puțin. Ia să văd. Suflă puțin vântul, sper să mă auziți. Da. Nelipsita conservă de la orice detecție pe câmp. Foarte interesant. Deci ăsta este obiectul care nu lipsește de la nicio detecție în timp ce detectez pe câmp. O bucată de conservă. Foarte tare. Mergem la următorul semnal. Sperăm noi să fie mult mai interesant decât prostia asta. E foarte, foarte cald. E undeva la 38-40 de grade afară. Foarte, foarte toridă ziua asta. Am avut aici un semnal destul de slăbuț, un pic de amestecătură de fier, dar aparent a devenit din ce în ce mai bun. Sunt curios cum o să-l scot de aici. E destul de adânc. Să localizez mai bine cu pointerul. Poate îmi dau seama unde e. Aha! Undeva pe aici? Da, ăsta e. Ce-o fi ăsta? Wow! E un glonț îndoit. Ce tare e ăsta! L-am și atins puțin aici cu lopata. Cât e de tare! Deci glonțul ăsta pare că și-a nimerit ținta. Să se fi izbit de un tank ceva. Nu știu, n-am fost în zona asta, deci nu pot să-mi dau părerea. O fi o zonă de război, o fi o zonă din alte perioade, dar e foarte tare asta. Tare! Acopăr și merg la următorul semnal. Asta e interesant atunci când
când detectezi pe câmp, că dai de tot felul de chestii. Interesante, mai puțin interesante. Da, mergem la următorul semnal, după glonțul îndoit pe care l-am găsit. Foarte tare. După cum puteți vedea, am ajuns la marginea unei păduri, așa că mai aștept alți doi prieteni că trebuie să mai vină și ei. Pe câmp nu mai pot să stau pentru că deja soarele efectiv m-a copt, așa că sperăm noi să găsim alte semnale interesante chiar în această pădure. Hai să vedem ce ne mai rezervă ziua de astăzi. Vă spuneam că mai aștept alți doi prieteni să vină, să intrăm în pădure și am zis hai să mai dau puțin pe aici prin zonă să detectez și fii atent ce am putut scoate de aici. Nu pot să cred. Ia uite! Ia uite ce avem noi aici. Bum! Ha! Hei! Un ineluș! Nu pot să cred așa ceva. Deci nu pot să cred. Refuz să cred asta. Uite că mă duc undeva la umbra copacilor. Tremur tot deja. Dar nu-i problemă. Fii atent. Fii atent. Hai să pun camera undeva pe piept. Să-mi pun camera pe piept și hai să curățim puțin. Fii atent, ce ineluș de bronz. Și pare că are și o piatră prețioasă. Sau doar mi se pare. Fii atent, cât e de tare obiectul ăsta. Doamne, cât e de tare. Nu pot să cred așa ceva. Da, deci oficial ăsta e cel mai frumos inel pe care l-am găsit. Deci oficial ăsta e cel mai frumos inel pe care l-am putut găsi. Acum să vedem ce o fi roman, o fi dacic. Dar fii atent cât e de tare. Wow! Nu pot să cred asta. Deci nu pot să cred asta. Cât e de tare obiectul ăsta. Ia uite-l. Da. Așa ceva nu vezi în fiecare zi. Deci așa ceva nu vezi în fiecare zi. Cât e de tare. Băi, nu pot să cred asta. Cât poate fi de frumos inelul ăsta. Ia uite aici. O bucățică de inel. O bucățică de inel. Și faza interesantă este că colegul a găsit un inel întreg. Hai să vedem ce inel a găsit. Băi, cât e de tare. Da, e de ochi. Ai o periuță ceva? Eu nu. Doar cu apă pot să ajut. Dai cu apă. Nu toate o periuțele. Am o grămadă de periuțe. Îi, dar nu-i. Îi, dar nu-i anti de la... Ivolai. De fapt, zice că... Bă, tu știi că de Bă, ăsta... cât e de tare. Da, mă, de ăsta am copii de ăsta. Ăsta zice că noi... Zice că e cu de inel de oi, dar nu e inel de oi, că aceea e mult mai vechi simbolul deja. Da. Ivolai, na, asta e ok. Dar așa le-au pornit Ivolai de undeva. Dar ce model tare are pe el. E și materialul e foarte fain. Da, e super inel, super frumos. Bă, cât e de tare. Da, aici și-a pierdut pantaloni. Ce tare e. Da, dar
Și are și un mic model aici. Unul pierdut. Da. Cât e de... Dublu click la suprafață undeva. Să fie perete. Cine știe, cunoaște. Ia Opa! uite. Ia uite, mă. Bă, de ce e asta? 5 bani, 3 bani. Așa micuță? 3 bani trebuie să fie. Da, ce strălucitoare. 1853. Serios? Aurul detectoristilor. Ia uite, 3 bani. Ce tare. 1953. Fain! Cam astea sunt descoperirile pe care le-am făcut noi astăzi. Sunt foarte, foarte bucuros de inelul pe care l-am putut scoate astăzi din pământ. Dacă ți-a plăcut aceste descoperiri, nu uita să te abonezi la acest canal, să lași un like la fiecare videoclip și să știi că orice comentariu mă motivează foarte mult să continui. Mă uit la inelul ăsta și efectiv nu mă mai satur să-l privesc. Câte detalii aveau și ce tehnică de a-l face. Foarte tare. Noi desigur ne vedem data viitoare cu alte semnale, sperăm noi, mult mai interesante decât astfel de obiecte.